Háblame de dinero, soy tremendo negociante. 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 Vrei să facem business? Hai să vorbim în procente. Nu mă mai lua cu proiecții, propune-ți promisiuni de-alea incerte. Spune și sume concrete. Sau doar dai din clan, să-ntruna degeaba. Secundele mele se scumpe și trebuie să stai achitat. Am depăstat o prestanță. Nu mă afișez cu tank-uri, nu mă flexez pe flag-uri. Banii mi-i cheltui cu finețe și eleganță. Nu ți-i fluturi în față, că nu suntem la piață. Nu mai face tu calcule, nu-ți băga nasul la mine în balanță. Dau cum îmi convine foarte minimal. Zeama mea nu ține cont de niciun val. Plutesc la înălțime și profitul-i bine. Contul meu devine supraponderal. Vine totul natural, focusul îmi revine iar pe cașcaval. Nu-mi împart cu tine, așa că reține tot ce mi-aparține confidențial. Yeah. Fiecare mișcare e atent controlată, inteligent calculată, mereu camuflată. Nimeni nu trebuie să o vadă. Prea mulți au luat cu vorbitul de sume, de fapt au uitat să le facă. Nu știu pe unde să scoată, că mă așa cuci când vine iar nota de plată. Háblame de dinero, soy tremendo negociante. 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 Dacă vorbim de bani, of course, clar o chestie. Dar trebuie să știi să n-o dai în vălării și alte hârtii. Eu nu gust vrăjeală proastă de-o vinzi la copii. Că te miros când te dai ce nu poți să fii. Vrei să vorbim de bani? Negociem, negociem, da. Trebuie să ai capital ca să discutăm. Apla mai de dinero, sunt vero, sunt autentic. Ce fac e unic, nimic nu sună identic. Par băia bun, no? Pot să fiu nemernic. Sunt cu-n pas în față, fiindcă-mi place să fiu vrednic. Ăștia nu mă prind din urmă, nici dacă mă-mpiedic. Muzică bună, foarte rar găsești în trending. Sunt puțin pe bune, restul fură. Ei vor pe val, eu-s trecut de geamandură. Că unde-i flux și reflux, ce e val, cavalul trece. Trebuie să știi cât valorezi și să înmulțești cu sege. Háblame de dinero, soy tremendo negociante. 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 Ei, drăgia dracului, dar chiar trebuie să-ți explic ție despre ce e vorba.